Domnule Ghișe, ați văzut declarația premierului Cioloș și vă întreb așa, această carte a onestității pe care o joacă domnul Cioloș, pentru că asta a fost tema centrală. Dom'le, nu promit mai mult decât pot, atâta pot, asta e prioritatea în momentul ăsta, știu că sunt așteptări, dar nu vreau să păcălesc pe nimeni. Poate să prindă electoral, pentru că acum, ce să vedem, și domnul Iohannis are interesul să guvernul ăsta să meargă bine, partidul domniei sale e în alegeri. Păi, există o contradicție fundamentală. Pe de o parte, spune premierul Cioloș că promovează această ordonanță pentru dezbatere publică, urmând ca apoi să o adopte, și spune că face acest lucru după largi consultări cu partenerii sociali. Dacă ascultăm liderii sindicali din învățământ, spun că nu au fost consultați cu nimic. Exact. Deci cineva dintre cele două părți minte. Minte ori premierul Cioloș, ori mint toți liderii sindicali din învățământ. Deci noi suntem în situația în care se mimează, cum bine ați subliniat, Cartea Onestității. De fapt, încearcă să-și salveze ceva din imagine înainte de alegeri, pentru că, vedeți dumneavoastră, este o realitate faptul că sunt discrepanțe în sistemul de salarizare, dar în același timp este o realitate faptul că a fost o lege negociată luni de zile anul trecut și proiectul ăla trebuie adus în Parlament, ceea ce nu s-a întâmplat.